Ciao la topogan? Topoganele. Și la Hinta îi spuneți ceau ceau. Și nisipul? Șapa lintă, haina pe lintă, unde mai napă lintă, Acolo în spate. V-ați luat rămas bun de la toate? Așa mai napă lintă. Ciao, ciao. Ce-ai găsit? Ce pietrici? E un lemn. Am crezut că e o pietricică, dar e un lemn. O bucată de lemn. Bucată de lemn. Punem așa? Nu mă pot. E de ghea? Nu mă pot. Până așa? Până așa? Așa. Așa. Ciao, ciao, lemnul. Ciao, ciao.